A fost odată ca niciodată, că din arhii nu s-ar povesti. A fost odată o capră care avea triezi. Iedu cel mare și cu cel mijloșiu erau obraznici din cale afară, pe când cel mic era harnic și cu minte. Vorba aceea, sunt 5 degete la o mână și nu seamănă toate unul cu altul. Copilași, copilași, veniți la mama! Dragii mamei copilași, eu mă duc în pădure ca să mai aduc ceva de alecuri. Dar voi să încuiați ușa după mine, să ascultați unul de altul și nu care cumva să deschideți până ce nu-ți auzi glasul meu. Când o-i veni eu, am să vă dau de știre ca să mă cunoașteți și am să vă spun așa. Treiezi, cucuieți, mamei ușa descuieți, că mama va duce vouă frunze-n buze, lapte-n țâțe, drop de sare în spinare, mălăieș în călcăieș, smoc de flori la subsuori. Auzit ați ce-am spus eu? Pot să am nădejde-n voi? Dacă e așa, apoi veniți să vă sărute mama. Oh, și Dumnezeu să vă apere de cele rele și să rămâneți cu bine. Dar vorba vechi, păreții au urechi și fereștilii ochi. Un dușman de lup trăje cu urechea la păretele din dosul casei când vorbea capra cu dânsii. Bun, ia acum-i timpul de a-mi împinge păcatul să-mi deschidă ușa, halal să-mi fie, știu că e jumulin. Triez, cucuieț, mamei ușa discuieț, că mama va duși vouă. Frunze în buze, lapte în țâțe, drop de sare în schinare, mălăieș în călcăieș, smoc de flori la subțuori. Ia, băieți, săriți și deschideți ușa, că vine mămuca cu de mâncare. Să nu cumva să faceți poznă să deschideți, că-i vai de noi! Asta nu-i mămuca, eu o cunosc după glas. Glasul ei nu e așa de gros și răgușit, ci mai subțire și mai frumos. Auzind aceștia, lupul se duse la un fierar ca să-i ascute limba și dinții pentru a-și subția glasul. Și vând te aduci pe aici, mai lupule. Ia că am răgușit și am chinit să-mi ascuți limba și colții ca să ni se subțieze voșa. Apoi cu plăcere, lupule. Cu voșa subțiată de hierar, lupul se întoarse la căsuța caprei și începu să cânte. Treiezi, cucuieți, mamei ușa descuieți, că mama va duși vouă frunzi în buze, lapte în țâți, drop de sari în schinari, mălăieși în călcăieși. Vedeți? Dacă mă iau eu după voi, nu-i mamuca, nu-i mamuca. Dar păi cine-i dacă nu-i ea? Că doar am și eu urechi. Mă duc să-i deschid. Și nici una, nici două, lupul îl înghiti pe bietul ied. Nu știu, părerea m-a amăjit, ori am auzit mai multe glasuri. Dar și Dumnezeu, parcă au intrat în pământ. Unde să fie, unde să fie?
vai de gheata capră care venea încărcată cu dea ligurii, nici nu bănuia dânsa și nenoroșirii o aștepta. Treiesc cucuieți, mamei ușa descuieți, că mama va duce vouă frunze-n buze, lapte-n țâțe, drop de sare în spinare, mălăieș în călcăieș, smog de flori la subțiori. Dar ce-a fost aici, copile? Ce să fie, mămucă? Ia, cum te-ai dus dumneata de acasă, dar n-a trecut tocmai mult și ia ca se aude cineva bătând la ușă și spunând: treiesc, cucuieți, mamei ușa descuieți. Și? Și atunci eu m-am vărât iute în horn și frate meu cel mijlociu sub pat, iar cel mare, după cum îți spun, se dă cu nepăsare după ușă și trage zăvorul. Și atunci, cu mătrul lup, se și arătă în prag și înfulecă întregi pe bieții mei frățiori. Cu mătrul meu, e las că l-o învăța eu minte. Numai tu, tu să nu cumva să te răsufli cuiva ca să prindă el de veste. Aha, ei, acu i-am găsit eu leacul. Eu-i coace eu cu mătrul lui, deși o mușca și labele. Și de atunci tot căuta ea prilej să se răzbune pe cu mătrul său, tot gândindu-se și să facă și cum să dreagă, îi vini o idee. Bună vremea cu mătră. Da, și vânt eu a bătut pe aici. E, bună să-ți fie inima cu mătră. Știi dumneata că nevoia te duce pe unde nu ți-e voia? Ia, nu știu cine a fost pe la mine pe acasă în lipsa mea, că știu că mi-a făcut-o, dar mi-a făcut-o bună. Și fel cu mătriță, dragă. A găsit iezii singurei și i-a mâncat, de n-a mai rămas nimic din ei. De aceea am făcut și eu un praznic după puterea mea și am găsit de cuvință să te poftesc și pe dumneata cu mătre, ca să mă mai mângâi. Ia poftim cu mătre și scolea și ospătează-te o leacă din ce ne-a dat Dumnezeu. Dumnezeu să ierte pe cei răposați cu mătră, că bune sarmale ai mai făcut. Văleu! Și cum se ospăta el? Buf! Ca din groapa cu jaratic, că șpaielii cu care era acoperită groapa luară foc.